A început să umple racul. Prosteare, camere de la vedere, urâtă e asta. Urât cu crengi. Asta e piesa de rezistență. Să lăsăm vrăjeal. Ce burtă mare. Mai slăbește. Legat frumos, fiecare țevușcă, fiecare intrare, ieșire, tot ce e metal. Echipotențializare. Da? Toate către P. Sau bara de echipotențializare. Da? Și așa facem și la țeava de gaze. N-avem gaze aici. Că Edita mai pompa de căldură. Dar tot ce e metal se leagă la echipotențial. Da? La fel și aici. La fel și aici. Și la fel și aici. Și conductorul neîntrerupt. Vine buclă. Hai macro. Vine buclă, jos, să ce înapoi. Și minim 10, atenție. Minim 10 milimetri pătrați. Uite pe mașină ce și-a luat clientul. Am avut una de asta 3 ani de zile. 200 de lei. De la castofoane la direct la bormașini. Sigur că sună cineva, e normal. Da, pe astea le-am închis. Am în două. Eu am zis că mai trebuie unul de ăsta, dar m-a crezut nimeni. Dar e bine și așa. Hai să vedem. L-am montat pe Cubino, Ubiquiti, Ubiquiti, auzi, Fibaro. Am rămas cu Ubiquiti. Pe circuitul de la central, care are fuzibile 32, RCCB de 63 și B32. MCB. După care vine contorul ăsta, că nu vedea decât amperii pe afișează pe centrală de la contorul ei și așa vede exact consumul instant. Fiind contor smart, 3-phase smart meter. Așa, pinii ăștia nu-s de aici. Și cam asta e. Am schimbat și alimentarea. Astea sunt pentru pompa de căldură. Am zis centrală mai devreme, nu? Le-am schimbat pe toate astea. Că nu mai ajungeau. Aveau ieșirea din ăsta, așa trebuie să mă duc jos în ăsta, că aici are in-ul. Are in, jos, L1 i și L1 out. Da. Mai e distracția de afară. Câteva tabloași. Uite, pus și pe alea acolo. RCD 1, RCD 7.